Am aranjat, l-am pus le-am bănuț cu rezolvul. S-a încheiat și tura asta de pescuit. Vrea să-i facă lui fică. Plecăm spre casă. Domnul Crinel, Da, domnul Petre! ce părere ai de Marele domn Crinel. ieșire? V-a plăcut? Foarte frumos, foarte frumos. Mihăiță, Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Mihăiță, mai vii cu noi pe aici? Niciodată. Am înțeles, mulțumim. Nu mai Părerea- eu dacă beau țuică de aia numai aici vreau să o beau. Ia directore. Și cu tine. La masă. Stai cu corpul, mă. Prinde-l, mă! Nu trebuie să dau drumul la parăme. Și... Laurențiu, să știi că ce n-am prins noi, te rugăm să prinzi tu tot. Experiență. Tot ce n-am prins, prinde. Mai vii anul ăsta aici? Cred că mai vin o dată la omul ăsta rău, că Vorbim să... Eu îți aduc niște adiții și de la mine. e băiat Merge bine? valabil. Mă faci treabă. Nu, merge bine. Sorinache, ce zici de grupul ăsta? Care vin cu Ți-a vaselină, plăcut? știi? Nu, Sorinache? Bine, n-ai ce să zici, dar ți-a plăcut grupul sau nu? Acum ce să zic și eu, Știu. nu? Bine! Cu tine nu vorbesc că nu-ți văd ochii. import direct. Uite, Cătălin cu marfă de contrabandă, heroină, I-a dat cu niște hașiș pe el. adică să nu aveți impresia că peștele este mic, asta filmează prost. Unde mă, da? da? Zoom să pară mai mare. Păi na, pe filma nu merge zoom, trebuie să reglezi înainte. Asta e. Și așa s-a mai încheiat un